Vasluienii susțin că patronii pentru a face economie nu le asigură angajaților toate condițiile de siguranță și sănătate în muncă. Așa se face că zeci de angajați sunt la fiecare pas puși în pericol. Toți care au ajuns sus profită. Dacă luna asta am angajat 4 mușitori în echipă la mine cu 7 milioane, luna care vine găsesc alții mai necăjiți și le dau 6 și îi vor sărașii. De nevoie omul să duci. Nu vedeți cât e de greu? E periculos să lucreze fără echipament? Fără... Foarte periculos, foarte periculos. O mică neatenție cu echipament și fatal. Dar să lucrezi la înălțămii de 6-7 metri, fără cască, fără un pic, cum am văzut noi aici, atitui cu găleata pe schelă la 6-7 metri, fără cască, fără nimic. Fără dar nici balustradele și ele, scările care se leagă, nu se, când a dat căzut, ele trepidează, le fac ori din fugă, ori trepidează. Lipsa banilor, în primul rând, și... Patronul nu acordă pentru că mulți lucrează la negru și ca să nu le acorde banii de protecție, cizmă, cască sau... Nu știu, bine, da. Acasă, sunt mulțumiți așa ca să lucreze în mediul ăsta. Deci din cauza banilor. Din cauza banilor. E periculos? Foarte, foarte periculos. În ultima lună, zeci de agenți economici din județ au fost amendați deoarece nu aveau asigurate cele mai bune condiții de lucru salariaților. Corpul de control pe sănătate și securitate în muncă a efectuat un număr de 97 de controle. Au aplicat un număr de 148 de sancțiuni, din care 7 amenzi în valoare de 33.000 de lei. Iar neregulile pentru care s-au aplicat amenzile au fost destule. Amenzile au fost date pe neasigurarea materialelor pentru instruirea salariaților, pe neefectuarea examenului medical periodic și pe instructajul pe sănătate și securitate în muncă periodic, care nu a fost executat la termenul stabilit prin regulamentul fiecărei societăți. În perioada următoare, inspectorii de muncă își vor îndrepta atenția către salariații care lucrează în medii cu temperaturi ridicate.